astăzi mergem pe o porțiune de râu, mai îngustă, super navigată, unde vom încerca să prindem din nou șalău. Probabil că nu vom prinde șalăi mari, dar ideea este că ar trebui să putem să prindem șalăi. Mari, mici, nu mai contează, să ne distrăm un picuț. Voi să dacă nu găsesc un banc de bibani ceva, da. No. Pike? No problem. Very nice pike. No. Hai că au găsit până la urmă o ștucă. Starting to see that we're onto something. Feel it coming, we'll keep running. Nothing in our way, and we got no reason to wait. Let the journey take you where it wants to. We'll continue to find our way through anything we face. We got what it takes. Here we go. Ne-am pus pe o zonă cu șalău, mă trebuie doar să-i mai prindem. Suntem pe o porțiune de râu super tulbure. Fish. Da. Nu mă o culege, nici măcar nu-i dă cum trebuie. Nici nu știu dacă e șalău sau e biban, sincer să fiu. Nu-i nici mare, dar nu-i nici mic. A fost chestie de gramaj, cred că. Ce fain e. Cred că o să ne distrăm astăzi de numai. Un șalău cadă la Dunăre. Suntem pe apă de 6 metri. Mai descoperim lucruri noi. Astăzi e o zonă cu curent, pe sub niște barje. Am schimbat ceva năluci până am pus un bas mai alb, mai albicios la culoare. 14 grame și distracția entoi. Un fir subțire, am pus un fir mai subțire, să ajung mai repede jos. Haideți să le liberez.
să avem activitate prea multă. Eu am mai prins unul. Să încerci cu unul mai mare. El pescuiește cu un California de 3 inci. Mai găsit o zonă unde este ceva activitate pe substrat, așa că ne-am oprit. Tot așa într-un port, se pare că peștii pe zona asta trag în porturi. Am ajuns să facem și pe asta, să pescuim prin zone din astea industriale, printre barje și bărci și vapoare și de toate. Mi-e frică să dorm singurică. Ai avea curaj să dormi aici, în barcă, aici în mijloc. Aici? Aveam curaj să dorm cu tine. Fish? Nice. Take the long way home if it meant I'd go walking by. Capul ceva mai albicios la culoare. Pun Ohio. Spun Ohio de 10. There is no end if you believe. Just take my hand and come with me. Oh, you're like the sun coming up. You make my world come alive. Oh, no, I can't get enough. You walking by my side. Mergem așa pe lângă vapoare. Cred că n-avem voie pe aici. Un copito clasic în viață. Prinde șalăul cu mustață. Copito, 12 grame, pe lângă vapor. Ok, let's catch some more. You're like the sun coming up. You make my world come alive. Oh, you know I can't get enough. Am întors la prima barjă unde am avut activitate astăzi. Ne-am prins șalăia mai frumoși. Încercăm să mai convingem vreo 2, dar s-a schimbat ceva aici pentru că nu mai sunt așa de mulți pești. Și nici apa
Nu se mai amestecă cum se amesteca. Niște țăcăneli fine. Ting! Nu știi să înțepi, să nu înțepi. Cum să face după masă, cum îi apucă tăți draci? Ia că ăsta o da mai bine, mă. Exact pe lângă barjă trebuie dat. Mamă, ce fain să-mi doaie bățul ăsta. Îl iubesc cu maximă plăcere. Nu e mare, dar e distracția în toi. E distracția în toi. Hova! Tot schimbăm până luci, dar se pare că orice le dai, dacă treci pe un galben flu astăzi, înapoi, se pare că este rețeta. Pe gramaje nu foarte mari, și anume un 12 grame în apă de 6 metri să cadă mai finuț. Recuperare, așa, ticăită din aia micuță, finuță pe substrat. Hai că sigur mai prindem ceva astăzi. Partea nasoală cu motoarele astea electrice cu GPS, indiferent de la ce firmă îi, când stai aproape de structuri din astea metalice foarte mari, nu te mai ține pe punct fix așa cum trebuie. Se tă mișcă, face vals cu tine. Ca să nu zic că e aproape un tango. Un tangonelos. Ca și cârlica să armezi copitul de 6,2. Nu știu ce e aici. O să armezi copitul de 6,2 cm. Folosesc un 3x0, un Fudo 3x0. Oh. În general, Fudo sunt opțiunea numărul 1 pentru cârlige de ceva ani buni. Ca să nu zic de aproape 10 ani. Cred că de când au apărut prima oară în țară, am înlocuit cu succes Gamakatsu negresele cu ele, dar prefer cârligele mai mari, de la 5x0 în sus, sunt mai zdravene, doar că în cazul de față, cum trebuie să dai cu niște năluci mai mici, nu ai de ales. Oricum șalăii nu sunt prea mari. O încheiem pe ziua de astăzi, ne-am plimbat destul, am prins și câțiva șalăi astăzi. Astăzi o încheiem în Dordrecht, aproape de locația în care suntem cazați. Am venit pe o porțiune de râu. Era clar că nu o să prindem șalăi la fel de frumoși ca pe zona care se deschide spre mare. Dar chiar și așa ne-am distrat. Astăzi secretul a fost să pescuim la vapoare. La vapoare, la structuri care pluteau pe apă, practic. Ăsta a fost secretul în a prinde pești de astăzi. O întindem spre cazare, să ne pregătim pentru ziua de mâine, să ne mai relaxăm și noi un picuț și poate mai vizităm și noi o localitate pe aici, prin apropiere.